nu știți cum era până acum, fiecare formațiune și fiecare consilier avea dreptul la funcția de președinte, de ședință. Domnul Dănășan, probabil din anumite cauze care nu le cunosc cu anumite realități sau probleme, a schimbat regulamentul. Noi, fiecare formațiune, din câte ne aduc aminte, sau Mătruță poate știe mai bine să îmi spună, a avut funcția de președinte de ședință în mandatul nostru de 4 ani care scrie. Ținând cont că sunt ultimele 3 luni, deci cel care ia acum președinția încheie cei 4 ani de mandat și n-a avut acest drept datorită unor orgolii, obstrucții, știu cum să le mai zic, îl propun pe domnul Iosif Marin pentru funcția de președinte pentru următoarele 3 luni. Eu. Doamna Bala. Nu, eu am probleme de sănătate și săptămâna viitoare, adică și luna viitoare, nu mă sunt. Alte propuneri mai sunt. Sara, așa? Deci doamna Bala refuză. Să trecem la vot. Domnul tot. Domnul Bonte, nu știu, a fost de două ori sau mai ales. Da. Da. S-au reexperiențat în general. Nu, așa e, regulamentul. Deci să trecem la vot. Cine este pentru domnul Marin? Dacă propunem, nu mai avem. Doamna Bala și-a refuzat. Cine este pentru domnul Iosif? Domnul Bonte, nu are voie. Maxim de două. Cine este pentru domnul? S-a dat acolo, zic, președinte, nu mai pot să-l țin. Pentru Marin? Da. Aduce jurământul, să zic. Unanimitate, domnul Iosif Marin, a fost. Și a doua, următorul de-a față, pe